Mă întreb dacă ați întâlnit vreodată oameni poveste. Oameni care, de îndată ce încep să vorbească, îți aprind luminițe în ochi. Oameni care povestesc cu simplitate și naturalețe lucruri uimitoare. Oameni care au văzut și nu au trecut indiferenți mai departe. S-au oprit și s-au implicat, au dăruit timp și energie, au ajutat, au mobilizat, au alinat. De-a lungul timpului mi-a fost dat să întâlnesc astfel de oameni. I-am ascultat, m-am bucurat de ei, m-au îmbogățit, dar i-am lăsat să plece mai departe. Povestea lor a rămas doar în sufletul meu, iar cu trecerea anilor s-a estompat, detaliile s-au pierdut. Oare de ce nu am înregistrat conversația pe telefon? De ce nu am notat afirmațiile cele mai puternice sau cele mai frumoase? Regretele sunt întotdeauna târzii. Oamenii poveste sunt aici, în jurul nostru. Dacă nu avem ochii sufletului deschiși, putem trece pe lângă ei, nu ne vor trage de mânecă niciodată. Ce au în comun? Firescul, modestia. Pentru că nu mă refer la persoane cunoscute, la vedete, blogger sau influenceri, și nici la personalități de anvergură din lumea artistică sau din sport. Pe aceștia îi apreciez, dar nu despre ei este vorba aici. Doresc să vorbesc despre oameni care sunt cunoscuți doar în comunitatea lor, care au puterea de a influența, determinând schimbări majore, cu simplitate și onestitate. Oameni de care nu te împiedici, dar dacă pășești cu atenție îi vezi. Ei sunt acolo și fac minuni. Mă întreb dacă am cuprins vreodată cu mintea problemele asupra cărora s-au oprit, acordându-le timp și energie. Cu siguranță am văzut, m-am indignat, dar nu am mișcat un deget. M-am mulțumit să ridic filozofic din umeri, că așa e la noi în România. În alte țări, cu siguranță, nu s-ar fi întâmplat, pentru că acolo există implicare, spirit civic și comunități puternice. Acolo oamenii se unesc și luptă pentru lucrurile în care cred cu adevărat. Însă, această abordare mi s-a părut superficială și amăgitoare. Așa că m-am hotărât să le spun povestea. Cât pot eu de tare, de frumos și de profund. Este felul meu de a contribui cu o picătură la ceea ce fac acești oameni. Nu doresc să realizez un interviu cu ei. Întrebare-răspuns, întrebare-răspuns, la sfârșit musai o poză și gata, ce frumos. Doresc să petrec timp cu ei și să înțeleg de ce fac ceea ce fac, ce îi mână, de ce nu își dau pace ca noi toți. Nu au auzit de Netflix, de Facebook, de Instagram și de alte găuri negre ale timpului. Ei nu au familii, concedii, pasiuni. De unde atâta timp și energie, când toată lumea știe că de unde nu e, nu poți lua și nici da? Sau poate totuși poți? Doresc să înțeleg cu adevărat, să ajung la povestea din spatele poveștii, pe care să o împărtășesc cu cine apreciază. Dacă ai cunoscut și tu astfel de oameni, a căror viață este o poveste ce se scrie sub ochii tăi și crezi că povestea lor merită scoasă la lumină, dă-mi un semn. Mă bucur mult! Mă găsești pe ancapopa.ro.